După aproape 2 ore în care s-a huiduit aici în Piața Unirii, oamenii au uitat de supărare și au început să danseze, au dat mână cu mână și s-au prins în hora Unirii. Mă simt mândră îmbrăcată în această uniformă pentru că mă reprezintă. De când m-am născut, l-am văzut pe tata îmbrăcat în uniformă, m-am îndrăgostit de ea și l-am rugat să-mi facă și mie una. Ce înseamnă această zi pentru tine, 24 ianuarie? Nu o pot explica în cuvinte, dar